deschis fenomen, în sensul că s-au unit două spirite, spiritul pantomimei și spiritul artelor marțiale. Maestru Tzu și-a dat această școală pe care am creat-o și a dat această bijuterie, un fel de 1001 de nopți, într-o variantă modernă, un spectacol fascinant, care denunță faptul că atunci când două culturi profunde se întâlnesc, nimic nu le poate sta în cale. Nu-ți rămâne altceva în fața acestor copii decât să iubești. Nu poți face o cronică teatrală după un asemenea spectacol. E un spectacol care nu se supune analizei. Este o bucurie și o revărsare de talent fantastică și nu în ultimă instanță de spirit.